E casa groazei, vrei să spui. Știi că trebuie să ne prezentăm la cancelarie. Știu, dragă, doar suntem chemate la Academia de Poliție. Eu, sincer, mă bucur că scăpăm de ora de mate. De misiune imposibilă, vrei să spui. Eu ies cu creierii cresc după fiecare oră. Dragă, pentru mine ora de matematică este o oră rezonabilă, față de orele de chimie care îmi dau frisoane. Când mă pune profa să numesc substanțele din laborator, simt că sunt în dosarele X. Străduiește-te și tu puțin. Chiar nu vrei și tu așa un 10? Prostii, dragă, cum crezi că aș putea să ai un 10 în catalog? Doamne, ia uzi la ce spune. Tu nu știi că 10-le este un fenomen paranormal, inaccesibil, muritorilor de rând, așa ca mine. Tu te mulțumești cu 3-ul ăla pe care l-ai, nu-i așa? Ce să zic, nota 3 este ca emisiunea aia, chestiunea zilei. Noroc că la unele teste mai arunc până pe prietena mea Fițuică. Știi cu ce emisiune seamănă Fițuica? Te uiți și câștigi. Și când mai suflă vreun coleg, mă simt ca la doar o vorbă să-ți mai spun. Dacă ești chiulanjoaică. Greșești, dragă, eu sunt doar un personaj din tânăr și neliniștit. Atât. De asta se tot și atât doamna dirigintă la dirigenție. La dirigenție? Mă simt de parcă aș viziona știrile Pro TV. Numai știri de groază. Știi că săptămâna viitoare avem ședința aia cu părinții. Ce o să faci, vor să vină părinții tăi la școală? Asta să o crezi tu. Întâlnirea doamnei dirigintă cu părinții mei va fi pentru ea întâlnirea de gradul 3. Adică se va întâlni cu părinții mei atunci când se va demonstra existența extraterestrilor. După cum știm cu toții, extraterestri există, dar nimeni nu poate dovedi acest lucru. Așa și cu doamna dirigintă. Știe cam părinți că doar nu m-am născut dintr-un incubator. Dar nu mă vedea niciodată la față să poată demonstra existența lor. Așa de dezinteresați sunt părinții tăi de situația ta? Nu, doar că voi avea grijă să ne afle de ședință. Bine, acum hai în clasă. În zona crepusculară, vrei să spui. Intrăm fără să știm ce ne așteaptă ziua de azi sau cum vom ieși din această zonă crepusculară. Uite că vine și prietena mea, Loredana. Ei, vine cu Daniel. Aoleu, tocilarul ăla! Parcă ar fi un extraterestru căzut din greșeală printre noi. Doamne, ce mă enervează că mereu răspunde corect. Nu se gândește că dacă învață la toate materiile și uzează cerebelul? Nu prea cred. Oamenii de știință spun că cu cât îți folosești mai mult creierul, cu atât randamentul lui crește. Greșești, dragă! Tu nu știi vorba aia? Nu îți spune mintea cu prostul care mintea odihnită. În fine, știi ce aș vrea extraterestrea de Daniel? Ce? Ia de dacă mai răspunde în clasă, Dumnezeu să-i dea pedeapsă, să-i dea mate până nu mai poate, în fizică să înnoate, pedeapsă că niciodată n-a copiat, să aibă cât o fi prin școală, orar foarte încărcat, fără disco, fără bar, fără chiuluri în orar, nimeni să nu-l mai fileze, nimeni să nu-l viziteze, nimeni la chef să nu-l cheme, să vedem, mai face scheme. Frumoasă urare, dar chiar trebuie să intrăm în zona crepusculară. Hai, ajută-ne, Doamne, și ai milă de rog, să-i